Salutare lume, știu mai faceți, eu sunt Raul și suntem alături de fapt în episodul 7 din Samp. 7. Lasă-mă, lasă-mă. 6. Ok. Facem un convoi, un mic convoi. Vrem aici așa ilegale, dar chiar dacă eu am skill 3, dar trebuie să mă ajut și pe Raul. Da, eu am rămas în pană, n-am mai făcut track pentru că el o joacă ca obsedat-o și n-a ce să-i face. Acum, ai, băga mi-aș pula! Ai, futu-ți morții, mătii, nu, fui! El râde de mine, țiganul. Ai, Raule, urcă! Futu-ți machetă! Stai, băi! Stai, băi! Nu te râdi, băi! Stai că pică remorca înapoi! Băi, pula! Urcă, futu-ți mama mătii să-ți fut! Hai că vin să te împingă pe drept. Ai ieșit? Nu. Stai că vin acum. Și acum. Hai, împinge remorca în pula mea. Hai. Hai, derapează. Hai, Fabi, împinge. Împinge pizda, mă, remorca. Tu nu vezi? Bă! Împinge, măi, remorca, tu n-auzi? Ei, știu cum să te împing, stai. Păi împinge-o cum știi tu, hai. Bă! Futu stirul, mătii. Dar dai de spate în pula mea, tu nu faci nimic. Ai împins acum la măsa că e plină de apă deja. Dacă o la... Ia dă-te jos din mașină. Așa, stai, lasă-te așa. Bă, se duce tirul în jos, bă! Hai să împingem amândoi, hai, vino, hai să împingem. Hai că mă urc eu, n-am volan. Trage, trage, bă, du-te, du-te față, du-te. Nu! Futu-ți mama mătii. Uite, uite, uite că iese. Hai să pula mea, stai lui, da. Hai să pula mea, stai că o împing încolo, hai. Hai. Hai că urcă, hai. Împinge! Stai așa că poate merge mai bine așa. Zi să ne ajute! Uite, îmi fură tracul, ce retardat! Uite că l-a făcut ăsta. Mă fut-o-s mama mătii să-ți fut. Îți fut acum Bă, toți. pică! Na! Îmi fut-o-s morții mătii. Bă, jur că-l bapă copilul. Uite ce Doru ți-o la tir, bă. Tu-s morții, mătii, dorule! Dar nu ție ți-l la nu. A, uite-l pe al meu, e acolo. Cine ajunge primul? Da, nu împinge gos! A mie mi-ai lăsat, bă, ăla, bă. Bă, mă fură tractorul! Aoleu, ce mai fare. Bă, tirul blestemat, partea a treia. Ai auzit, bă? Ajută-mă să o împing în apă. Uite, nu-i pe ăștia. Hai să o împingem în apă. A, ce facem acum, bă? Dăm un relog sau ce facem? De ce? Eu mă omor. Hai să ne omorâm. Tirul blestemat. Zi, bă, a? Bă, Ce? tirul blestemat. Oare? Ia să le șpii. Uită-te la mine! Bă, stop! Că se duce la suprafață, muistul! Câte de alea mai ai? Când mori? Te fiși pe tine, bă. Când mori? Păi nu știu cum ai putea. Ai murit? Nu? Câtă mai ai bara Uite aia? cum mă piși pe gură.
Dar tu unde ești, mă, nebunule? Sus, aici, sus. Păi tu nu te omori. Eu mă mor, nu vezi. Am crăpat. Și eu acum. Mere mi-ar face un fiș? Fish sau trac? Trac. Dar eu iau numai explozibile, îmi bag. Nu mă, ia ilegal și gata. Dar tu ești prost, că tu nu știi să mănânci un tir. Ba da, bă, dar dă-mă mă ăsta, că a fost acum să fie, na. Hai din nou, de la capăt. Unde ești, bă? Să dau și o cazare la tine sau? Acum vin cu picadorul. Tu unde ești? De ce se vede așa ecranul mi se face? Și mie mi se mănâncă. Pardon. Unde? I-am furat biciclopetul ăsta. A? Că filmezi. Păi da, știu că filmez. Unde ești? Păi stai, mă, pe loc, stați, mă! Miau. Stai că mă uit cu spatele, să nu dau un cineva, mi-e frică. Uite. Ia. Uite, iar. Ia, uite, de prieten. Mă uit după tine, să nu mă întrești și de-aia. Ce? Putu-ți Dacia, mătii. Uite-l pe camion. Mamă, eu îl vreau pe ăsta roz. Lasă-mi mie. Merg! Bă, m-am urcat pe biciclopeta lui ăsta și mi-a picat ăsta din față. Ai auzit? Ce? Am început cu stângul, am dat în bicicletă și mi-a picat ăsta din față cu scheam. Luăm, vezi, știi ce luăm, da? SF restaurant. Ilegal? Da. Da. SF? Dar ești prost, că acum nu mai îmi dă remorca în mine. Ba, uite. M-am blocat! Ba nu. Ai luat SF restaurant? Da. Revenim cu partea a doua din tirul blestemat, episodul 6.